Artemis che filmina Luis. De la che se macia muri viața la Dio, yo. Mamă, că dânsul mi fi ciudat. Che sona di cum shohan. Yeah. Că ne este hotărât. Artemis. Nu cai, nu la că n-am uitat. N-am mai dicho la film. Nunca tem debut, mano. N-am mai dicho. Andreano Castaccio, che sì. Nu, nu, maniera. Filmiamo le schede. Yeah. Su. Bella, Sorina, chi sono dicho, tu hai chance faccio. Nici. Ritani. Questo bene sto fare. C'è un po' complicato. Știi, ia mașini, te ciulai ca cât ușa pe la linie. La filminezi? Тут. Denis, Caia. Bebe. Care, tati? Deni. Servus. Ciao. Di fără acasă, mine, filminezi. N-a de cable. Di făcut de la bura, nu? Nu n-am mai mișcat. Ai, de cap. Chetes? Medicalul de camera naștii. Nu cearte la bura. De la lo. So? Hai să o pereze. Se produce statica, tati. Naš čiko internet spalali ste. Mu kiše. De la kise na Bine. de la. Nu, așa bani, de Ce vă spune asta, tati? De la. Mu ki hape cu hudile. Mu ki hudile. Campionate hude se sfutus mu. Ciuneanu aspele este. De pal. Tu urmărina a zis gata. Gata, cam pe să urmărim. Și-ar revină, mă, Bine, tati. t'abbiamo lasciato sfidare di can șură. Mamă, dacă... Hai să arunca geana de sări Falcă mă chenaști. scă barca. Ia te la mic clasic gaci. Eu mă suca, nu mai. Dacă e din ea, să te la barca, ești un prost. Mamă, la, vin pe așa barca, mă, Sorina. Tati, Mă, Gabriela, via de dichezi. 2 metri, che? tati deschis un argument pe tutti che n-a cuneagle. Cala, Denis, bește-le. Ca cogel, ca mi s-o urmărin. N-a geat că da taro. Cu cugia te la salce, o te dicas palale este. Isaiu, che che? Până și la curba, da. Na, dar amore, che na pera. Nu mi dorau. Ai Gabriel che pompălău. Hast du gesehen, diese große 2 Meter? Wie bitte, da waren ja vorhin noch mehr Fische. Diese 2 Meter, große. Ziemlich große, ja. Ja, sehr große. Raschen heißt das, heißen die auf Deutsch. Ja. Zi hohale sacan. Da filmezi și Normal. Mamă, că худе telefon. A, Denis, na, dar dacă e perele, gata. Ce? Măcar te pe telefonul cu mă. Eravamo pe așa barca, filmina, nu știu. E. De la tati, de vorbi cu acolo, de să-mi cuze de care să fiecare zi. Ce? Na, nilu, che ci de. Da, filmezi că să facem. Mamă, худе, dacă tări măcar vaș mă, dacă худе stuteră, хуde, tu vaș mă. Na, dar iubitule, că dacă e perau, Andrei, ca doar cinca buca, nu, nici la nică buca. Depinde că de nu. Bine, la ce film? Ce mă ferește? Na, Klein, ești un prost, ca de aceas. Ca de aceas, chite șas.
Deci eu mă astfel este, Sorine. Ești un fraier, că am pliat hudeze. Ska na pnjat ka kur t'ja plekin gjana Da, stot. știi ce mai seamă rogi. Ka pliat de stuteran da parca. Mișto, așa de hudezi. Dar da, am văzut, te splam ca șurul. Mama, ход, tu vezi, mama, ce ai de danaja. Худи tu. Da, da. Dar ok. Худи tu. N-ai hasa eu lo giungalo tăi gata chiar. Nadara, mere studa na pera, nadara. Oprim tu, che di china meno manusha. Di Caelo, Gabriela. Yeah. Ne vine, mă, ce mamă. Nadara. Tu, entra tu pe o tongue scăca. Ma čo, dui metare, filmingi omule. Ciunea vostro dat pe leste. Codonani chiar, so ma ce în caca. Pe di cameng ma čo mai lungo s-ar trodat. Nu mă așa mai, dar ce mă află, ce cu eu, mă. Gabriel!